slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Dumnezeu să te binecuvinteze. Mă întorc la exemplul lui Samuel, care nu l-am terminat. Pentru că înainte să continuăm, ca să zic așa, în ceea ce privește viața lui Samson, voiam să arăt cât de mult nu realizăm importanța, intervenția sau participarea a unui om sau a unor oameni în desăvârșirea noastră și în dezvoltarea noastră spirituală. De multe ori nu ne dăm seama cât de important este să intervine un om. Avem impresia că e Dumnezeu. Da, este Dumnezeu. Dar trebuie să ne interesăm cum Dumnezeu face asta. Și Efeseni ne zice, a dat pe unii apostoli, proroci, pastori, învățători, pentru desăvârșirea sfinților. Deci modul cum face asta e prin anumitor oameni cu care el este într-un mod care acei oameni, acțiunea lor, slujirea lor, ajută desăvârșirea, ajută pe sfinți să ajungă la statura lui Hristos. Nu eu am scris asta, este, citești Efeseni 4, început cu 11. Dar mândria noastră de oameni, și mândria are multe forme, o dimensiune a mândriei este să crezi că nu ai nevoie de alți oameni, ai nevoie doar de Dumnezeu. E o formă de mândrie. O de crezi, nu, doar Domnul. Sună spiritual. Dar Dumnezeu să spună, uite, îți dau un exemplu, înainte să continui cu Samuel. Saul se întâlnește cu Domnul Iisus. Saul întreabă, ce să fac, Doamne? Domnul Iisus nu îi spune ce să facă, dar Domnul Iisus zice așa, du-te în cetate și ți se va spune ce să faci. Ok, hai să mă duc să citesc asta. 1 Samuel, probabil Samuel, o să continuăm cu Samuel mâine, că nu vreau să fiu lung, nici mâine nu o să fiu lung, este weekend de foc, deci va trebui să mă concentrez un pic mai mult și deci nu o să fiu lung. Dar hai să-ți arăt aici, ți arăt din Scriptură. Biblia zice așa, cine ești tu, Doamne? Faptele Apostolilor 9 cu 5. Cine ești tu, Doamne? A răspuns el. Și Domnul a zis, eu sunt Iisus pe care îl prigonești. Ți-ar fi greu să arunci înapoi cu piciorul într-un țepuș. Tremurând și plin de frică, el a zis, Doamne, ce vrei să fac? O rugăciune puternică. O rugăciune, dacă nu ai făcut-o, ar trebui să o faci. Doamne, ce vrei să fac? Mult rătăcesc prin pustiu pentru că nu au înțeles ce vrea Dumnezeu pentru ei. Doamne, ce vrei să fac? Hai să vedem răspunsul Domnului Iisus. Scoală-te, a zis Iisus, intră în cetate și ți se va spune ce trebuie să faci. Domnul Iisus nu i-a zis ce trebuie să faci. Ei! Văd că aia s-a întors. A fost cam plecat zilele astea din cauza cum mă simtam. Dar Domnul să fie slavit. Deci, Domnul Iisus zice, du-te, ți se va spune. Asta înseamnă că nu Domnul Iisus îi spune direct. Un om o să-i spună ce să fac. Dar suntem o generație. Credem pentru că avem internet. Credem pentru că avem, nu știu, acces la tot fel de materiale care sunt bune.
dar prea mulți oameni i-am întâlnit. Nu li se spune niciodată ce să fac. Ei cunosc totul, ei știu totul. Și ei se sprijină de faptul că au un anumit bagaj de cunoștințe. Text conversia lui Saul ne învață și ce de fapt ar trebui să se întâmple în conversia fiecărui om. Te duci și te supui la o anumită autoritate, care este un om, nu un înger. Nu e vorba de Gavril sau de Miail. E vorba de un om care la un moment dat te vei trezi că, dar și el mai are anumite lucruri la care trebuie să lucreze. Da. Dar du-te, ți se va spune. Nu Domnul Iisus îi spune. Zice, du-te, ți se va spune. Cu alte cuvinte, am ucenicii mei în cetatea asta, care acum, tu te-ai întors acum, ei sunt mai mari în credință, frații tăi mai mari în credință. Ei o să-ți spună ce să faci. Sunt lucruri care, chiar dacă ai stai în prezența lui Dumnezeu, nu o să ți le spună. O să te trimite la cineva să ți le spună, care le știe deja. Hei! Seigneur. Sunt lucruri te rogi, Doamne, vorbește, fă-mă. Să zici, ok, o să orchestrezi o situație, să te întâlnești cu cineva care are deja răspunsul la ceea ce îmi cer. Și acel om o să-ți spună. Și dacă tu nu ești atent, vei trece lângă răspunsul tău când vine. Pentru că nu am învățat să prețuim oamenii. Credem că a disprețui oamenii este spiritual. Credem că a zice oamenii sunt vierbi, sunt gunoi, este spiritual. E uite, Domnul nostru, Mântuitorul nostru, nu a răspuns la Saul. I-a zis, nu-ți spun eu ce să faci. Dar în cetate, ți se va spune ce să faci. Un alt aspect aici, Pavel sau Saul nu s-a limitat acolo. Când s-a dus în cetate, a început să facă ceva. A început să se roage. Pentru că el a cerut călăuzire. Și ziua călăuzire care a primit, ok, călăuzire care o cer, nu ți-o dau eu, dar o voi primi, cineva o să-ți dea asta. Saul se duce în cetate, începe și se roagă. Se roagă, insistent, perseverent, 3 zile, în post. Și apoi vede într-o viziune răspunsul. Un om, nu un înger, nu Gavril, nu Miail, au responsabilitatele lor extrem de mari dans la dimensiunile lor. Aici e vorba, un om, Anania, intră, vede în rugăciunea lui, vede că răspunsul lui este un om. Răspunsul lui vine pentru un om. Dar dimensiunea asta de mândria a noastră nu ne convine. Când Dumnezeu dă o astfel de poziție sau responsabilitate la un om. Asta este, o să vezi asta în Vechiul Testament, o să vezi în Noul Testament. E o dimensiune de gelozie și de mândrie care, să nu ne ascundem, există la copiii lui Dumnezeu. Să nu mai zic că există printre slujitori. Proprii lui frați de sânge a lui Moise, la un moment dat și ei au vorbit împotriva lui. Aaron și Maria. Frații lui mai mari. Maria, cea care, când era mic, a fost pus în acel coș, a urmărit coșuleț. Aaron, fratele lui mai mare. Dar într-o zi, Moise face un lucru. Se duce și ia o femeie străină.
ei sunt vexat, șocat, întristat sau nu știu cum să zic asta, supărat, au vorbit împotriva lui. Și au zis, în adunare, toți sunt sfinți, Dumnezeu vorbește prin toți. Cu alte cuvinte, aici ei au vrut să nege, au zis, dar de fapt, ok, hai să citesc acolo, poate ajut pe cineva. Avem această problemă de mândrie. Și unele probleme ne rugăm. Dumnezeu trimite un om, dar din cauza mândria noastră nu primim răspunsul care a venit. Vroiam să fie Gavril, vroiam să fie Miail, adică niște îngeri de care nu putem spune nimic. Numărul 12, să nu zici că vine din imaginația mea. Maria și Aron au vorbit împotriva lui Moise din pricina femei etiopiene pe care o luase el de nevastă. Că își luase o femeie etiopiană. Și au zis, oare numai prin Moise vorbește Domnul? Nu vorbește oare și prin noi? Și Domnul a auzit-o. Cu alte cuvinte au zis, păi suntem egal. Adică Moise, ce vrei să zici? Dumnezeu vorbește doar prin tine. Și prin noi vorbește. Cu alte cuvinte, suntem la fel. Există această mândrie înrădăcinată. Plus multe mesaje care te fac să crezi că suntem la fel. Scriptura nu a zis niciodată că suntem la fel. Nici la înviere nu o să fim la fel. Alta este strălucirea soarelui. Alta este strălucirea lunii. Chiar o stea diferă strălucirea de cealaltă. Dar de ce nu ne place asta? Pentru că suntem mândri. Dacă strălucirea noastră este ca stea, nu ne convine că unul să strălucească ca soarele. Dar frate, sora mea, dacă vrei să trăiești și Dumnezeu are pentru tine, roagă-te să dea la o parte mândria asta și să pune sperenie. Și să recunoști că unul are strălucire ca soarele. Și să te bucuri. Pentru că vezi, de multe ori, cât de limitați suntem în gândire. Ce nu înțelegem, chiar dacă strălucirea mea e ca o stea și unul strălucește ca soarele, ce trebuie să înțeleg? Acela care strălucește ca soarele, Dumnezeu îl folosește că și eu să strălucesc mai mult. Ei! În loc de asta, copilul lui Dumnezeu combat un astfel de om. Și nu-și dau seama, este self-sabotaj. De multe ori copilul lui Dumnezeu combat lucrurile care trebuia să le ajute. Pot să mă duc în Scriptura și de zi cu zi să-ți arată asta. Exemple după exemple. Dar nu avem timp în această dimineață. Dar am vrut să-ți arăt tendința asta chiar printre slujitori. Aici vorba de Moise, propriul lui fras de sânge. A zis, nu. Oare numai prin Moise vorbește Domnul? N-au negat că vorbește, dar oare doar prin el? Oare? Ok, hai să mă duc, cât e? Deja 13, va trebui să, dar vreau să-ți arăt ceva. Geneza 3:3. Șaptele a mai șire decât toate fearele câmpului pe care le făcuse Domnul Dumnezeu. El a zis femeie, oare a zis Dumnezeu, oare. Ei, asta este un limbaj care vine de undeva. Oare Dumnezeu vorbește doar prin Moise? Oare nu vorbește și prin noi? Ai. Și apoi te lasă să citești ce se întâmplă după. Dumnezeu să vină. Și dacă pot parafraza ce se întâmplă după, dar poți să te duci să citești, Dumnezeu vine zice, sunteți greșit, El nu este ca voi. Nu-L puneți în categoria voastră. Ei, dar astăzi, exact același lucru. Și cum este? E exact ca la copii, de exemplu, la adolescenți, la școală o să vezi că unii se simt bine cum să zic, în a avea alți de care să-și bată joc, de care să zică ăștia nu sunt nimic, nu sunt așa, și de acolo își trag ei bucuria. Ei, din păcate, găsesc și asta, văzut asta la adult, dacă nu există cineva care ei să înjursească
Ca ei să se simtă mai sus, nu se simtă bine. Trebuie să lăsăm lucrurile astea. Frate, sora mea, există un moment, dacă nu intervine un om care e aici pe pământ cu tine, nu mergi mai departe. Deci, intervenția unui om este critic. Și repet din nou, credem că este spiritual de a zice oameni sunt viermi, sunt nimic, nu știu ce, și înzoșim, îi calcăm în picioare. Credem că este spiritual. Dar Dumnezeu, El însuși care ne-a făcut, nu ne tratează așa. Se folosește de noi. Zice la un Saul, ce să faci? Du-te în cetate, acolo ți se va spune. Eu nu spun, dar e cineva acolo care o să spun. Într-adevăr, va trebui să faci anumite lucruri, dar nu ți le spun. Du-te în cetate, ți se va spune. E important ca și copiii lui Dumnezeu să ne respectăm. Am fost în locul unde respectul s-a dus într-o altă extremă. Dar unde aici ce se numește Occident, este o lipsă, este o carență în ceea ce se numește respect. Pentru că, din păcate, pentru unii încă cad în capcana unde, pentru a se simți bine, cumva trebuie să înjosească pe altcineva. Cumva trebuie să zică, oh, nu, asta e nimic, nu știe nimic, asta e nu știu ce. Și când găsește pe cine e înjosit, atunci se simte el bine. Nu este matur să ne comportăm așa. O să mă opresc aici. Deci Samuel, scuze, da? Samuel vedem mâine, continuăm cu exemplul lui și apoi continuăm cu Samson. De fapt, suntem încă în Samson, dar vedem cât este de important rolul omului. Nu e vorba să ridic rolul omului deasupra ceea ce e cu adevărat, dar nici să înjosesc rolul omului sub ceea ce este cu adevărat. Fiecare lucru are locul lui. Totul este pentru Dumnezeu, din Dumnezeu pentru slava lui. Dar cum lucrează sau cum a ales el să lucreze? Noi trebuie să avem grijă de opiniile noastre. Uite, în cazul lui chiar Anania. El zice la Domnul, dar tu știi ce a făcut omul ăsta? Și Domnul Iisus zice, du-te, ești l-am ales. Cu alte cuvinte, ok, știu trecutul lui, dar dacă l-am ales, nu am nevoie de comentariile tale. Mulți copii al lui Dumnezeu ar trebui să mediteze la asta. Mai ales comentator. Dacă Dumnezeu e de acord să aleagă cineva, să folosească unui om, noi cine suntem să-i zicem, dar tu știi ce a făcut înainte? Nu cumva greșesc că l-ai ales? Și la unii, dacă ei a auzit chiar vocea Domnului, Domnul a zis, dar tu știi ce ai făcut tu înainte să vorbești de celălalt. Și cred că s-a terminat discuția, dar avem memorie scurtă, se pare. În fine, mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze, să înțelegi. Există cineva care este important la desăvârșirea ta. La rândul tău, sunt alte persoane pentru care tu ești important la desăvârșirea lor. Așa Dumnezeu a orchestrat lucrurile. Ori ne supunem și înaintăm,
ori ne opunem și apoi suferim. Alegerea este a noastră sau, să zic mai bine, alegerea este a ta, fratele meu, sora mea. Domnul te iubește, Domnul să te binecuvinteze.